Incredibilă a fost bucuria celor mici. Să aibă lumină în clasă și computere pe bănci era ceva ce nici măcar nu au visat vreodată. Sclipirea din ochii lor și recunoștința a fost recompensa tuturor voluntarilor. Dacă tu zici, eu te cred. Ușor, ia! Ce ai de ușă? Oh! Voluntarii au plecat și cătunul își reia ritmul. Pare că totul iese ca înainte. Dar nu este. Nu și pentru copii. Și ce facem în el? O sală pentru analize. Nu se mai fac analizele pe hol, facem analizele într-o sală. O sală în care vom face EKG-ul, cu mențiunea că vom avea EKG-uri și în sălile de examen clinic. Este mare, o să facem examenul clinic și acolo avem nevoie de 4 echipe de câte 2 persoane. Am rugămintea ca la examenul clinic să existe o persoană care a mai fost cu cineva care nu a mai fost. De 2 ani încoace, un grup de studenți și de medici voluntari merg aproape lună de lună în sate sărace sau uitate de lume și consultă gratis câte 100 de pacienți pe zi, fără să le ceară nimeni și fără să primească ceva în schimb. Elena, dacă le punem pe amândouă într-o sală, mie mi-e mai ușor, că dar mă uit așa, când la un aparat, când la celălalt, și nu mai mă duc dintr-o cameră într-alta. Vreți să facem EKG-ul la examen clinic sau vreți să-l facem la noi la cardiologie? Ca să aveți și de învățat. Le facem pe loc acolo și le explicăm. Păi da, o să ajung, nu toți pacienții ajung și la dumneavoastră. Nu toți ajung la dumneavoastră, nu toți ajung la cardiologie. Și vor fi cei care... Vreți să le faceți EKG? Pleacă vinerea după amiază din București, ajung seara târziu și înainte de a merge la odihnă, inspectează școala care le va servi drept spital de campanie preț de 2 zile. Dacă au noroc, sunt cazați la vreo pensiune din zonă. De multe ori însă dorm în săli de sport sau în grădinițe, în saci de dormit aduși de acasă sau pe saltelele de la primărie. Ne întreabă, păi puteți să-mi faci asta pentru că eu nu sunt asigurat. Trebuie să le explicăm că noi de asta suntem aici să facem orice. Facem și vouă.
Proiectul Împreună pentru Sănătatea Rurală a început la inițiativa unui grup de studenți din anul 5 și a medicului Dan Gheorghe, șeful secției de cardiologie de la Spitalul Colentina din București. Studenții strâng sponsorizări, fac rost de aparatură medicală și mobilizează medici rezidenți și specialiști care să îi însoțească în caravane. În total, 40-50 de voluntari fac asta aproape în fiecare lună. Nu de puține ori, aceștia sunt primii doctori cu care oamenii din satele în care merg au vorbit de ani buni. Viitorii medici învață să devină în primul rând oameni și ajung să pună diagnostice complexe, ceea ce în facultate și în stagiile de practică nu prea fac, iar pacienții sunt bucuroși că se interesează cineva de ei. Mai la primul rând, da? Ce e sus primul rând? Primul rând sus. Mai mult, studenții își dezvoltă un spirit antreprenorial pe care școala cu siguranță nu îl predă. Dacă avem noroc, ei vor rămâne în țară și poate vor reuși să schimbe sistemul medical din interior, fără să aștepte totul de sus. Sorana Stănescu i-a însoțit în caravana din comuna Roșia, județul Sibiu, și vă spune povestea lor. Când ați făcut ultima dată, ultimul control? N-am mai făcut de câțiva ani. De câțiva ani? Nu mai rețin. Da, aici în sat este medic. Avem medicul de familie. Păi numai atâta, te ia la... Spui unde te doare, așa, și îți dă rețetă pentru leacul. Sau, dacă e nevoie, pentru o trimitere. Medicul de familie trebuie, teoretic, să intre în casa ta, să vadă cum trăiești, să vadă ce mănânci, să vadă cât exercițiu fizic faci și alte expuneri la pulberi, praf și mai știu eu ce mai ai pe acolo. Asta e rolul medicului de familie. Gândiți-vă, 6.000 de locuitori, trebuie să ocupe de ei 3 medici de familie, care la rândul lor au de făcut navetă între satul Nou și satul Nucet, care aparține acestei comune, este distanță de 18 km. Conform Băncii Mondiale, în satele românești sunt de 7 ori mai puțini medici decât la oraș. Dispensarele comunale și munca de teren de dinainte de 89 au dispărut, astfel că acum în unele județe s-a ajuns ca un medic de familie să aibă 2-3 sate în supraveghere și să nu se mai deplaseze la domiciliu deloc. Oamenii, pe de altă parte, fie au renunțat și ei să meargă la doctorul de familie, știind că mai mult de o rețetă și o trimitere oricum nu vor primi, fie cheamă direct salvarea pentru afecțiuni care ar fi putut fi tratate și ar fi trebuit tratate în ambulatoriu. Iar toate acestea duc la o supraaglomerare a spitalelor și la costuri mari pentru sistem. Chiar și așa, unii medici de familie din satele în care studenții își desfășoară caravanele îi primesc cu reticență și lipsesc din cabinet atunci când ei vin. Din păcate, ei fug de noi. De ce? Nu știu exact care e motivul. Probabil se simt un pic încurcați, se simt un pic dați la o parte prin faptul că noi mergem și ne desfășurăm proiectul acolo. Ceea ce preferăm noi e să știm ce boală predomină în zona respectivă și ne-ar fi mult mai ușor, mai ales că am chemat exact medicii specialiști țintit pe boala respectivă. Studenții și medicii voluntari le fac pacienților gratuit analize de sânge, un examen clinic complet, ecografii abdominale, electrocardiograme, consulturi oftalmologice, ginecologice și pediatrice. În caravanele trecute au găsit tumori, femei care nu știau că sunt însărcinate sau infarcturi pe care oamenii nu știau că le-au avut. Cele mai frecvente afecțiuni pe care ei le descopere sunt însă cele cardiace.
Ce auzim? Ce sistol auzim? Când și când. Da, în afara zgomotului ăla. Auziți că frecvența este de 40 deci auzim jonționarul. Auzi frecvența, contracția inimii, zgomotul, auzi zgomotul 1 și zgomotul 2, dar frecvența cardiacă este scăzută. Majoritatea din ei aveau diagnostice, aveau tratamente pe care nu le făceau sau le făceau incorect din motive variate, începând de la indiferență și ajungând, să zic, până la posibilitatea financiară. Pacienții pe care noi îi întâlnim acolo, cel mai frecvent se împart în 3 categorii. Pacienți care nu s-au tratat până acum, au fost ignoranți cu bolile lor și care nu se vor trata nici indiferent că mergem noi la ei sau nu mergem. Și aceștia, din păcate, sunt marea majoritate a pacienților. Ei nu prea beneficiază de mult de faptul că noi mergem la ei. O a doua categorie de pacienți care s-au tratat și care se vor trata și în continuare, indiferent că noi mergem sau nu mergem la ei, care au medicilor personali la care merg periodic. Și a treia categorie de pacienți care au o boală care până în acel moment a fost asimptomatică sau destul de asimptomatică, astfel încât nu au ajuns la medic și care, după ce îi descoperim, urmează un tratament sau pur și simplu un regim de viață mai sănătos care sunt cu adevărat beneficiarii acestei acțiuni. Ovidiu Ciobotaru are 27 de ani și este medic rezident internist în anul al 3-lea. Pentru el, caravana din județul Sibiu a fost a 10-a la care a participat. Acum Ovidiu locuiește în București, dar la terminarea rezidențiatului, peste 3 ani, se va întoarce în Vaslui, orașul natal unde a obținut deja un post de medic de medicină internă. Ovidiu are un salariu de 1200 de lei și bursa de 150 de euro pe care medicii rezidenți o primesc de la începutul anului. Locuiește împreună cu soția sa, tot medic, în cămin, într-o garsonieră de 15 metri pătrați, fără bucătărie și fără aer condiționat, pentru care plătesc aproape 500 de lei. O cameră de câțiva metri pătrați în care învață, gătesc, spală și dorm 2 medici. Este ceea ce statul le oferă și ceea ce statul consideră că merită. Cei care nu au acceptat oferta au plecat în străinătate. Aproximativ 20.000 în ultimii ani. Primim actul medical pe care îl facem și pe care nu îl putem face de multe ori în spital atât de complex. Studenții se schimbă pe toate specialitățile. Fac câte 3-4 ore ca să facă tot. Într-un asemenea weekend vedem foarte, foarte multe cazuri clinice și putem să învățăm foarte multă teorie și cu cărțile în față și la bibliotecă, dar vom ieși să practicăm meseria pe oameni, nu vom ieși să predăm. Studenții recunosc că adevărații beneficiari ai caravanelor sunt ei înșiși. În doar 2 zile consultă mai mulți pacienți decât în câteva săptămâni de stagiu și reușesc să aplice ceea ce învață în facultate. Deși nimeni nu contestă calitatea învățământului medical românesc, toți spun că și-ar dori să facă mai multă practică și să aibă un contact nemijlocit cu pacienții. Te gândești, măi, dacă n-aveam medicul specialist care să-i spună după ce am văzut, să-mi spună după ce am văzut eu pacientul ce are cu adevărat. Aș fi trecut pe lângă diagnostic, aș fi greșit. Când știi că ești responsabil de ce decizie iei, de ce decizie medicală iei, atunci vezi cu mult mai multă responsabilitate. Ăsta e un lucru care îl înveți în aceste caravane. Eu personal nu știam să fac EKG până când nu am ajuns în anul 3 la o ediție IPSR și am învățat. Nu știai pentru că încă nu venise timpul să învățați în facultate? Sau ar fi trebuit să știi la ora aia? Nu știam. Poate pentru că suntem câte 15 când se face un EKG și atunci nu o să stea un pacient să-i facă de 15 ore EKG-ul respectiv. Învățăm. Avem ocazia să învățăm, dar mai greu. Dacă tu ai inițiativă să faci, ești lăsat să faci. Dacă vrei să sprijini pereții, asta ești lăsat să faci, alegerea îți cam aparține. Coordonatorii caravanei din județul Sibiu au fost Elena și Bogdan, studenți în anul 5 la Universitatea de Medicină Carol Davila din București.
Au participat la aproape toate caravanele de până acum și au organizat ei înșiși 10 dintre ele. Amândoi s-au implicat în acțiuni de voluntariat și în diferite proiecte ale societății studenților încă din anul întâi de facultate. Simplu fapt că mergem la 500 de kilometri departare, să spunem, și stăm de vorbă cu un om care nu are acces la sistemul medical, ne face pe noi să devenim doctorii și medicii mai buni. Ca o caravană să aibă loc, studenții trebuie să strângă bani, să dea telefoane, să scrie proiecte, să convingă blogări și jurnaliști să îi promoveze, să ceară sponsorizări. Dincolo de partea medicală, în aceste caravane studenții dezvoltă un spirit al voluntariatului și capătă o experiență concretă de management de proiect, de strângere de fonduri, elemente pe care nu le-au învățat la școală, dar de care, sigur, ar fi avut nevoie. Trebuie vorbit cu primărie, trebuie vorbit cu Asociația Comunelor, să vedem ce sate sunt defavorizate. Trebuie să ajungem acolo, să vorbim cu medicii de familie. De multe ori nu ne este ușor și nu sunt receptivi la ceea ce vrem să facem. Avem foarte multe detalii, să spun așa, legate de cazare, de mâncare, de unde luăm alimente, de unde primim de băut și de unde avem bani. Banii vin din sponsorizări sau din diferite proiecte pe care le câștigă. Spre exemplu, anul trecut, pentru o bursă de doar 1000 de euro de la o bancă, bani ce nu le ajung nici măcar pentru o caravană, au concurat cu alte 500 de proiecte. Costul unei caravane este de aproximativ 2000 de euro, bani de benzină, de mâncare și consumabile medicale. O parte din aparatura medicală o închiriază, o parte o primesc pe încredere de la un spital mare din București. Iar de anul trecut colaborează cu Asociația Ovidiu Ro, care îi sprijină cu o parte din fonduri și cu logistică. Câte mail-uri ai scris? Cred că în jur de 50 deja pentru caravana asta. Da, dar înainte pentru către sponsori, cred că am dat mai mult de 100 de mail-uri. S-au trimis peste tot și nu s-au trimis doar de către mine. Se trimit de toți voluntarii, toată lumea încearcă să facă rost de orice, de oriunde, să fim susținuți. Și din cele 100 pe care le-ai dat tu, câte au și primit un răspuns? Undeva la 10 au primit un răspuns, dar nu toate favorabile. Adică eu nu știam personal, de exemplu, că se face bugetul pe an la sfârșitul decembrie, iar mail-urile mele au început în ianuarie. Un curs de educație antreprenorială făcut cu responsabilitate în liceu și am putea avea 10 de astfel de inițiative în întreaga țară și n-am mai vorbit la singular despre Elena, Bogdan și colegii lor. Tot voluntariatul pe care l-am făcut în anii ăștia au reprezentat bazele pentru mine. A fost construcția unei case și tot ce am învățat a fost doar acoperișul. Deci fără asta nu cred că știam sau cunoșteam sau mă comportam cum mă comport acum, fără voluntariat. Poți să-mi dai un exemplu de ceva ce făceai diferit înainte să vii în caravanele astea? Da, nu făceam. Asta e exemplu, că nu făceam. Doar învățam, pur și simplu, și mă duceam la stagii. Ne dăm seama de ce anume se lovesc ei efectiv. Ne explică, am încercat, dar nu am putut să ajung, nu am bani să ajung, nu știu unde să mă duc, nimeni nu mă bagă în seamă. Nu știam care e realitatea din provincie. Eu vedeam doar situația din clinicile din București. Fiind student UMF, învățam în cele mai bune clinici, cele mai mari clinici, unde trebuie să recunoaștem, lucrurile au evoluat în bine. Poate dacă ar avea ocazia să vadă realitatea din provincie și să primească recunoașterea unor pacienți care altfel sunt ignorați, mai mulți medici ar accepta să se mute la țară și nu ar mai lua drumul străinătății dacă nu își găsesc un post în București, Cluj, Iași sau Timișoara. Vă uitați în carte și vedeți potențialul de acțiune 01234 la nodulul sinoatrial, nodulul atrioventricular, fascicul ăsta, musculatura ventriculară și atunci o să vedeți cum sunt pantele. În caravană nu vin doar tineri la început de carieră, ci și medici cu experiență, care își pun deoparte weekendurile ca să meargă într-un sat și să consulte câte 50 de pacienți într-o zi. Medicul Alexandru Popescu, cardiolog la Spitalul Colentina, a aflat de la studenții săi despre caravană și, de atunci, nu a mai ratat niciuna.
Pentru că este mulțumit sufletește, simte că și el trebuie să mulțumească la rândul lui și o face cum știe mai bine. Băiatul meu a făcut calculator, n-am vrut să spun. Eu am spus că îți mulțumit sufletește, da. Mă răscoliți. Băiatul meu în Canada de 10 ani, a învățat, i-am spus un lucru. Înveți excepțional. Nu poți să-ți oferi decât casă și masă. Asta și cu studenții le spun. Învățați, faceți lucrări pentru că trebuie să vă faceți CV-ul de așa natură încât să fiți competitivi. Îi îndemnați să plece din țară? E treaba lor. Lui Fimi i-am spus clar. Casă trebuie să-ți faci și la Polul Nord, și la Polul Sud, și la Moscova, și la Washington. Tu decizi dacă vrei să stai cu noi în 3 camere în bloc, dimineața cu coadă la FCU și coadă la masă la prânz. Cei mai mulți pacienți care vin în caravană sunt copii și bătrâni. Studenții au fost în sate în care se așteptau ca 5 din 10 copii să fie bolnavi și au găsit că 9 din 10 sunt bolnavi. Consultă copii și adolescenți pentru care singurul lor contact cu un medic sau cu un spital a fost la naștere. Uneori, oamenii vin și de la 6-7 km distanță. Mulți nu sunt înscriși la un medic de familie și au afecțiuni de care nu știu. Practic, pentru sistem, ei nu există. Când descoperă un caz foarte grav și care trebuie operat urgent, studenții și asociația Ovidiu Ro îl aduc la București și se asigură că primește îngrijirea medicală de care are nevoie și la care, altfel, n-ar fi avut acces poate niciodată. Vasile este un pacient pe care noi l-am găsit în ultima caravană desfășurată la Târlungeni Hetea. Diagnosticul acesta de insuficiență cardiacă a fost pus de către medicul lui de familie. Acuza frecvente dureri în piept, apărute uneori și la efort, apărute uneori și în repaus și lipsă de aer. La ecografie cardiacă i-a descoperit o anomalie congenitală. Dacă n-ar fi avut această operație acum, care ar fi fost starea lui în momentul ăsta și în următoarea perioadă? Cu siguranță starea lui de sănătate s-ar fi înrăutățit și durata lui de viață nu ar fi fost una lungă. Mai exact, bărbatul de doar 35 de ani, tată a 2 fete, nu ar mai fi avut mult de trăit dacă nu ar fi fost descoperit și operat la timp. Studenții și medicii voluntari nu pretind că fac medicină la vârf preț de un weekend, dar au pornit de la a lua tensiunea și au ajuns să organizeze spitale ambulante în școli. Oferă sau suplinesc un serviciu pe care Sistemul Național de Sănătate, aflat în cădere liberă, nu îl oferă. Și toate astea independent de un minister căruia nu îi pasă nici de medicii săi, nici de pacienții săi. A fost, discuție adineau, nu știu cum a venit discuția, cine că e ministrul sănătății? Și nimeni n-a știut să spună. Că eu sunt bătrân, am 63 de ani și eram olit, dar n-au știut ei. Vi s-a mai întâmplat vreodată asta? În ultimii 20 de ani să... Adevărul că nu ne-am gândit. Știam că e ăla, v-am spus, că era unul, care nu știu, unul de la nu știu ce partid, care era cu mașinile de curse. Ministru. Dom'le, pus politic să... Știți cine e ministrul sănătății în acest moment? Eu nu știu. Până de nici eu. Am reține dacă am vedea că se fac schimbări. Atunci întreba, într-adevăr, cine e ministrul ăsta? Nu știu. Pentru că a fost de curând schimbarea și habar nu am cine este. Contează cine e ministrul sănătății într-o zi sau alta? La ce am văzut până acum, aparent toți au făcut cam același lucru. Promisiuni și... da. Ministrul al Sănătății fusese numit de puțin timp Nicolae Bănicioiu, fost ministru al sportului. Al 25-lea ministru în 24 de ani. E revoltător că pentru cei care au în mâini sănătatea noastră este irelevant cine e la cârma sistemului într-un moment sau altul. Tot ce vor ei este să fie lăsați să-și facă treaba. Care ar fi mesajul către noul ministru al sănătății? Eu personal nu am niciun mesaj politic. Eu nu vreau să transmit nimic guvernului, nici ministrului. Pe de altă parte, ministerul face politica medicală și stabilește strategiile, prioritățile și finanțarea. De acord, dar eu nu am vrut să transmit nimic ministrului. Pentru că n-ai încredere în el? Pentru că n-am încredere că se va schimba ceva dacă transmit ceva unui om. Pe când dacă transmit ceva sutelor de medici din România, cred că se va schimba ceva. Unui om nu. Mesajul meu pentru
ministrul sănătății, nu pentru, în special cum îl cheamă, ar fi să încerce să găsească niște măsuri, niște condiții să rețină tinerii specialiști și rezidenți în țară. Nimic din atitudinea, sau mai bine zis, din indiferența cu care ministerul tratează astfel de inițiative ale tinerilor medici nu s-a schimbat. S-a mai schimbat însă atitudinea pe care primarii și comunitatea o au. Dacă la început erau primiți cu reticență și li se cereau ștampile și aprobări oficiale, acum primarii și preoții îi cheamă pe studenți în satul lor. O dovadă clară că schimbarea se poate face numai din interior și nu de sus în jos. De data aceasta, studenții au primit un sprijin real de la Valentin Aldea, primarul Comunei Roșia din Sibiu. El a fost prezent în școală în fiecare moment al caravanei, iar la masă servea și strângea cot la cot cu ajutoarele de la bucătărie. Este primar din 2000 peste 8 sate, în care populația e majoritar romă și asistată social. În 2000, prin sat se mergea cu tractorul, atât de mare era noroiul. Școala era aproape dezafectată, iar nivelul infracționalității era foarte ridicat. Acum lucrurile s-au schimbat, iar în comună există ceva ce mulți orășeni și-ar dori să aibă. O școală și o grădiniță în sistem Waldorf, singurele din mediul rural din țară. În anul 2000, când am fost de acord și ne-am luptat ca să înființăm această școală, copiii care se scriau în clasa 1 aveau o vârstă de 12 sau 13 ani. Deci erau copii care n-au mers la școală și prin acest efort al nostru i-am determinat să vină la școală și în ziua de astăzi au diplome de 8 clasă. Și am avut și școală profesională 3 ani de zile și unii chiar au terminat și școala profesională. În astea 2 zile am văzut un număr de aproximativ 250 de pacienți, cam 150 de adulți și 100 de copii. E mult, e puțin pentru o caravană obișnuită? Este mai mult decât până acum. Ne propusesem un număr de aproximativ 100-120 de adulți, cum așa, și aproximativ 60 de copii. Deși se comportă ca niște liceeni în excursie, când își pun halatul alb, studenții sunt la fel de serioși și de responsabili precum medicii cu experiență. Ei sunt cei care ne vor consulta copiii și părinții peste 5 ani, sau cei care ne vor face cu mâna la plecare în aeroport. Depinde de noi să-i ținem în țară. Pot fi cei care creează o Românie mai bună, cei care au inițiativă să schimbe lucrurile și, cu puțin noroc, să descălcească sistemul. Am avut timp pentru fiecare pacient în parte să ne ocupăm de la A la Z, să zic așa. L-am consultat cât de bine am putut. La revedere și vă mulțumim frumos, Doamne ajută